Numai puțin să ne pornim din nou. Aștept. Da. Nu m-au clip, așa mai stai să pornesc și o sculă. Aștept. Microfoanele le pronunțați. Jos microfoanele. Încă nu, încă puțin, vă rog. Orice dată puteți. Mai întâi, dacă ni s-a spus adineori de către purtătoarea de cuvânt că există, da, aveți informații că este o situație tensionată în județ, măcar atât să ne spuneți despre ce fel de noi date este vorba. Este vorba despre foarte multe noi date, dar date care, conform prevederilor Codului de Procedură Penală, nu pot fi făcute publice în această fază a anchetei. Sigur că avem mai multe piste, sigur că avem un cerc de suspecți, sigur că se lucrează zi și noapte, după cum bine știți, este venită și o echipă de polițiști de la București care ne ajută. De asemenea, ne-a ajutat foarte mult IML Cluj și IML București. Sunt foarte multe instituții care ne ajută cu tot ceea ce pot. Dar trebuie să înțelegeți că este un proces de durată. Cam cât suspecți aveți, doamnă? Nu vă pot spune, nici nu am voie să vă dau toate aceste date. Dar știți care e problema legată de psihoza asta care se întâmplă și se lărgește peste tot locul? Nu știu, cu ce putem să-i liniștim pe acești oameni? Că noi nu scriem pentru dragul nostru. Noi reprezentăm o opinie publică și dacă mergeți pe stradă la fiecare col și întrebați oamenii, veți observa că este o teroare printre fiecare, mai ales pentru femei. Să le explicați că județul Satu Mare este în continuare cel mai sigur județ din țară, că se află în continuare pe locul 42 la infracțiuni contra vieții, ceea ce înseamnă că are cel mai redus număr de infracțiuni contra vieții din țară ca județ. Astea sunt date statistice, doamne. Statistice, așa este, dar ele sunt relevante. Nu este tot una să ai 6-7 infracțiuni contra vieții într-un an de zile, într-un județ, sau să ai 50, 60, 100, dumneavoastră nu cunoașteți, sunt județe în țară care au câte 2 procurori criminaliști, tocmai datorită acestei situații. Asta este o situație la nivel național, doamne. Noi vrem concret, e vorba despre Satul Mare. Nu că este cel mai, vedeți că fiind cel mai sigur județ, se întâmplă lucruri. Iar ceea ce se întâmplă e o psihoză, e normal într-un oraș european să-ți fie frică să mergi seara pe stradă? Dați-mi voie, eu nu cred că există un motiv concret pentru care să fie frică în acest moment să circul pe stradă în județul Satu Mare. După cum ați văzut, polițiștii locali patrulează în continuu pe dig, se patrulează în tot orașul. Patrulează ziua, doamnă, n-am văzut noaptea pe nimeni. Și seara. Puteți cere mai multe relații sub aceste aspecte de la șeful IPJ Satu Mare? Ce are voie să vorbească despre măsurile de protecție luate? Pentru că nouă ne-a spus că nu vorbește despre măsurile de protecție luate pentru că nu lasă parchetul. Eu nu cred asta. Ba da, așa nu este în abilitatea lor. Așa a spus. Ne-a trimis la parchet, nu doamnă, ne-a trimis la parchet, domnul Florentin Vlad. Vă rog să vă liniștiți. Doar suntem foarte liniștiți. Este vorba despre un alt fel de măsuri, dar cele care sunt la vedere, cele de patrulare, le vedeți și dumneavoastră, nu pot fi... Concret, cum s-au amplificat măsurile de siguranță? Ceea ce este la vedere vă pot spune că se patrulează. Mai departe, mai mult, nu o să vă povestesc decât în momentul în care voi face o conferință de presă și voi aduce la cunoștință că a fost prins criminal. Dar vi se pare normal să fim sfidați așa, ziariștii să fie sfidați? Cum s-a întâmplat și adineori și personalul de aici ne-a spus să părăsim curtea, dar ce suntem noi de fapt? Nu suntem, nu am venit aici nici să atacăm pe nimeni, ne-am venit să cerem informații. Vi se pare corect? Deci eu cred că dacă întotdeauna atitudinea celuilalt spre tine vine din propria ta atitudine. Dacă și dumneavoastră ați putea fi puțin mai înțelegători, este o unitate în care se lucrează. Da, și noi lucrăm, doamnă. Încercăm de nu știu cât timp să obținem o Deci chiar nu ni se oferă nici. E adevărat, dar vă rog, am înțeles că i-ați dat purtătorului de cuvânt inclusiv manualul. Da, rugăminte mare, intrați vă rog din nou pe CSM și veți vedea că acel manual pe care l-ați dat este din 2012, de atunci manualul purtătorului de cuvânt a suferit modificări. Și ce spune în minus? Că nu se acceptă niciun refuz. Da, exact. Este no comment și că informațiile trebuie să ajungă. În niciun caz eu nu vă pot da date despre care îmi interzice Codul de Procedură Penală să vi le dau. Nu pot.
Nu cerem asta, numai ce se poate. N-am cerut Aia vă Nici noi n-am cerut nimic. Vă explic. Nu vă pot da că îl suspectez făcutare. Pentru că atunci mâine va N-am apărea cerut în nume, ziar. nu am Îl cerut nume, suspectez am cerut făcutare. cam cât suspect Nici măcar că sunteți. suspectez un bărbat cu ochi albaștri nu-mi permit să spun sau verzi sau negri, pentru că a doua zi va apărea în ziar și respectiva persoană va fi atenționată. Trebuie să înțelegeți că toate aceste măsuri de prevedere care se iau, nu se iau pentru că aș avea eu ceva sau altcineva cu unul dintre dumneavoastră. Doamne ferește! Și eu sunt om și eu trăiesc în orașul ăsta și eu nu pot intra într-un magazin că sunt oprită și întrebată. Înțeleg acest aspect, dar trebuie să înțelegeți că nu tot ceea ce se dă la presă devine automat public. Ori, noi nu putem da astfel de date pentru că nu le află numai cetățeanul de bună credință din județ, le află și criminalul. Și atunci știe că suntem pe urmele lui. Vă rog să Dar e înțelegeți normal să acest știe că aspect. sunteți, ar fi absurd Da, să dar nu fiți știe pe cât de urmele aproape lui. suntem pe urmele lui. Cât de aproape? Cât de aproape sunteți? Eu spun că foarte aproape. Cam cât timp credeți că durează până când se Nu, asta, elucidează? deci asta în capcana asta nu pic, e greu de spus, nu pot să spui o zi, o săptămână. Peste 5 minute poate să-mi spună telefonul, da, e adevărat, ăsta este, s-a confirmat. Sau peste o zi. Ce înseamnă că peste aveți o- analizat, Daniel? Nu comentez. Ați stabilit vreo legătură cu crima din Ungaria? Nu este nicio legătură. Nu este nicio legătură. Înseamnă că nu va mai lovi criminalul, dacă spuneți că este sub supraveghere, presupun aveți o pistă, nu? Să stai liniștiți oamenii. Deci eu cred că fiecare trebuie să aibă acea vigilență minimă, în sensul că sigur că sunt locuri în care nu mă expun să mă duc eu femeie singură. Lucruri care au fost dintotdeauna. Bunul simț a existat dintotdeauna. Eu cred că trebuie în continuare să mergem pe același fel. Măsuri de prevedere, sigur, există în județ. Și eu vă mulțumesc. Și vă rog să mă credeți că nimeni nu are nicio intenție de a sfida. Dar Ba, da, am credeți-ne fost că și sfidați, noi... am fost sfidați, am fost sfidați. Vă rog, eu stau cu fața... sfidați, Bun, deci eu nu. stau cu fața la dumneavoastră și vă vorbesc politicos. Nouă chiar ne este de un real folos că dumneavoastră faceți tot felul de speculații și că întrețineți asta. Că îi punem pe piste greșite. Dar nu, pe noi nu, pentru că noi oricum nu facem pe probe obiective și pe... Deci nu, noi nu... Dar nu ne poate cercetăm cere dosarul nimeni să după nu ne ziar. facem meseria, așa Dar cum chiar ziceți vă rog, dumneavoastră. dar aia vă Dumneavoastră spun. lucrează, nici noi nu stăm. Deci aia vă spun, absolut nicio problemă. Au apărut niște informații în evenimentul zilei, totuși acolo cum nu De se unde au poate să apărut acele iasă, să iasă informațiile Deci, astea? în ziua de astăzi arbitrar? se poartă foarte mult chestiuni de genul surse judiciare. Parchetul spune, poliția spune, dați-mi voie. Au fost situații în care am văzut în ziar că parchetul sau poliția sau surse judiciare și eu vă spun cu certitudine că nu era nici de la parchet, nici o sursă judiciară, nimic, pentru că nu bătea nici cum ceea ce era în dosar. Sursele anchetatorilor e așa o denumire de generică. Iertați-mă. Dacă nu avem Acum, eu nu pot nu putem să dăm un sigur, bilet eu pe nu ăla. pot să împiedic pe nimeni să facă o astfel de consemnare, de genul surse judiciare, nu pot împiedica. Fiecare jurnalist procedează așa cum îl îndeamnă deontologia, conștiința. Eu nu pot să... S-a stabilit un portret robot până la urmă. Da, există un portret robot și la un moment dat, când noi vom aprecia că e oportun, probabil că îl vom difuza vom apela la sprijinul dumneavoastră. Deci eu chiar vă spun că mizez pe sprijinul dumneavoastră. Eu chiar vă spun că modul în care dumneavoastră procedați, că în fiecare zi dați câte ceva, pe noi ne ajută. Noi luăm partea bună a acestei isterii pentru că ne sună și ne caută tot felul de persoane și ne dau tot felul de relații neașteptate. Din sute de informații care nu au nicio legătură, ceva undeva apare care ne ajută. Deci chiar mizez pe sprijinul dumneavoastră și chiar va exista un moment în care eu sau comanda IPJ-ului va apela la dumneavoastră în acest sens. Bine. Mulțumim. Mai dorim.